da? Ăla este un mare indice C și atunci U mic, ținând cont de așezarea lui, atât, nu mai ținut de omega T, minus pi pe 2. Unde se vede acest minus pi pe 2? Aici, minus pi pe 2, da? Minus pi pe 2, adică în ceea ce privește defazajul, da? Tensiunea este defazată așa cum arată sensul acestei săgeți. UC este defazată în urmă cu minus pi pe 2 față de intensitate. Da? Foarte repede și celălalt desen, dar de data asta chiar din contribuția voastră. Da, e bine. Unde era OX-ul? Totdeauna l-am luat orizontal. Dragii mei, pentru că OX l-am pus orizontal, v-am marcat faptul că valoarea în expresia instantanee apare care funcție trigonometrică. Sigur, dacă OX-ul era orizontal. Ia uitați-vă voi la fazor, de mult. Dacă în expresia, la început de tot, modul de reprezentare a valorilor cu variație alternativă. Ia uitați-vă voi. Din moment ce am folosit axa OX, înseamnă că expresiile analitice instantanee folosesc funcția trigonometrică care sinus de omega ori t. Da? De aia am scris cu sinus. Da? Bun. Ca să încheiem etapa asta de muncă, încheiem folosirea acestei planșe. Deci, ce mai trebuia să desenați? Că asta a fost la momentul t și asta este la momentul ulterior t mic plus T mare supra 4. Sensul de rotire al fazorilor fiind întotdeauna sensul trigonometric. Deci marchează aici, se referă la momentul 3 și aici se referă la momentul T mic plus T mare supra 4. Dar diferența de fază între cei doi fazori în amândouă situațiile este de minus pi pe 2 pentru tensiune. Am mai văzut că U mare indice C înseamnă X indice C ori I, pentru că acolo apăruse la un moment dat un X indice L, da? Dacă vorbim despre condensator, este categoric C. Și acum să încheiem activitatea asta frumos cu ceea ce a făcut colegul vostru mai înainte, adică un model MUD. Scrie model MUD și scriu așa: să numești fazorii și să prezinți circuitul corespunzător. Să numești fazorii și să prezinți circuitul corespunzător. Deci eu desenez numai axa OX, și desenez, vă anunț, aceștia sunt fazori, da? Aceștia sunt fazori, dar nu vă spun ce fel de fazori. Deci voi trebuie să vă hotărâți ce fel de fazori pot fi aceia, da? Și odată ce i-ați numit, asta o X am pus-o. Odată ce i-ați numit, desenați circuitul de curent alternativ corespunzător acestui model. E ceva mai complex decât ce-ați avut până acum pe planșa aia de, cum să le zicem, de recapitulare și fixare.
ușor, dar numai dacă este așa. Bun. Ai două table la dispoziție, din coace de mijlocul tablei desenezi asta și asta. Destul de sus, și așa o luăm în parte. Da? Dacă ai nevoie de creză colorată, este acolo. Dacă vrei să marchezi, după ce faci pe așa, lucrezi cu alb și după ce faci, marchezi ce și cum, cu corespondență de culoare. Da? Se poate să n-ai nicio idee, nu accept așa ceva. Da, este corect, nu avea... Până aici e bine. Da? Până aici e bine. Dar nu înțeleg de ce ai 3 săgeți. Ia uite-te, ai luat una mai mult. Da? Tema era nu să scrii, asta e bine că ai scris o număr după, tema era să recunoști cazorii, să dai nume cazorilor și să desenezi, rămâi în zona ta de linie, da? Și după aia oricum o să ștergem, dar știu și eu ce păstrez și ce șterg. Da? Așa. Da? Deci se denumește? Deci este vorba despre un circuit în curent alternativ compus dintr-o rezistență și o bobină legată în serie. Bobină ideală legată în serie. Circuitul respectiv ar putea fi și o simplă bobină reală? Da. Ar putea fi chiar și o bobină reală. Da? Pentru că bobina reală se înlocuiește în felul acesta. Bine. No, mulțumesc de la loc. Ca și temă pentru acasă, ca și temă la punctul ăsta, da? Ca și temă, aveți următorul lucru. Spun așa, pentru același model, da? Pentru același model mut, în care fazorul orizontal îl notați U. Deci pentru același model mut, în care fazorul orizontal îl notați U, da? Să recunoașteți ceilalți fazori, da? Și să desenați circuitul corespunzător. Montajul corespunzător, da? Da. Luați-vă încă o dată modelul aici, da? La care ați obligat că ăsta să fie. Da, ai terminat? Sau ce vrei? Să mă duc de acolo? Drăguț. Bun. Nu, acum, altul, dragă, te rog frumos. Iei de pe tablă modelul și iei de pe tablă felul lucrat, îmi rămâne tabla să pot continua, șterg, da? Deci, numai atât, modelul și te lucratul. Da? Restul ne rămâne. Și trecem la porțiunea a doua. Da? Trecem la porțiunea a doua, da? Mulțumesc. Bun. Să vedem cum ne descurcăm mai departe. Inițial ar fi trebuit să vă spun, scoateți mânuțele din priză. Acum, tot, măcar că am luat tensiunea de la priză, nu este cazul să puneți mânuțele în priză. Am pregătit aici niște lucruri cu care voi ilustra o problemă. Da? Ceea ce am pregătit se vede. Este un alimentator, da? Este un alimentator de curent alternativ. De unde știi că e vorba de curent alternativ? De unde știi? Scala mă anunță că e vorba de curent alternativ. Am două prize, între care tensiunea este
tensiunea este? Aoleu, chiar 10? 6 volți. Scala aparatului este de 10 volți. Acest alimentator l-am ales pentru două motive. Odată că și între aceste două borne și între una dintre vechile și o altă bornă am exact aceeași tensiune. Deci o să pot lucra considerând două surse independente, fiecare cu tensiunea de 6 volți. De-aia am ales acest alimentator și de-aia am verificat cu voltmetru că tensiunea este de 6 volți. Pentru control, la una dintre borne, la oricare, voi lăsa în funcție aparatul, voltmetrul acesta de control, da? Să verificăm tot timpul că tensiunea la care lucrez este de 6 volți. Și pentru două dintre aceste prize voi folosi un bec pentru care m-am asigurat, înainte de a porni cu el în circuit, că suportă o tensiune de 6,3 volți. Și eu îi ofer aici tensiunea de numai 6 volți. Deci, probabil că becul nu o să se strice exact acum. Voi păstra acest bec ca și martor, ca și referință a luminozității sale, dar nu acum, că dacă vi-l pun în ochi acum, ați terminat discuția. Da? Deci, acest bec este singur, da? Montat la tensiunea de 6 volți. Folosesc și un alt bec, identic cu primul, da? Căruia, dacă îi aplic tot tensiunea de 6 volți, dacă îi aplic tot tensiunea de 6 volți, observați, am folosit cea de-a doua posibilitate. Deci aici am 6 volți și aici am o bornă comună, dar sper că asta, odată ce v-am explicat-o, nu vă mai supără, da? Deci, luminozitățile becurilor identice sunt identice sau foarte aproape de a fi identice. Bun. Dacă în circuit vreau să introduc un nou element, aici am un circuit extrem de simplu, da? Două borne la sursă, două borne la bec. Dacă vreau să introduc un nou element, și anume o cutie de condensatoare. Și din cutia asta, nu oricare condensator, ci ultimul, acesta care are valoarea de 100 microfarad. Cât conductori sunt necesari ca să leg în serie cu becul? Câți? Sigur. Un singur conductor. Deci, în loc să închid circuitul așa, mă duc întâi aici, am închis. Ori asigurați, sunt lucruri foarte simple pentru voi, deci să nu le mai greșim. Bun. Acum, în momentul în care apare tensiunea, trebuie să comparați luminozitatea celor două becuri. Sper că toată lumea le vede. Da? Bun. Ați remarcat că după ce în serie cu un bec am montat un condensator, luminozitatea este net mai mică. Asta înseamnă puterea activă este net mai mică. Adică am trecut la punctul B. Suntem acum la putere activă. Scrie putere activă. Da? Scrie putere activă. Te rog frumos, independent, desenează-ți cele două circuite, cum știi tu mai simplu, independent, că doar ele sunt independente, da? Circuitul de referință și circuitul pe care îl avem acum în imagine. Ăsta e circuitul în care lucrezi, da? Din punctul vostru de vedere, în stânga este circuitul în care lucrezi, da? Și în dreapta este circuitul de referință. Vă rog frumos, bine desenat, mă duc să văd ce ați făcut. V-ați uitat în care dintre circuite luminozitatea este mai bună? Da? Bun. Nu vreau să țin sub tensiune multe elemente. Hai. Le-ați desenat? Cine vrea să
este asta. Și ăsta e în stânga. Nu? E bine. Te duci la tablă și desenezi în stânga și în stânga, în dreapta și în dreapta, da? Bun. Stânga o faci din coace de mijlocul tablei, deci aici, da? Așa. Și dreapta. Așa. Bun. Niu și U. L-am și verificat, nu? Niu și U. Scrie ce crezi tu că ar trebui scris lângă simbolurile pe care le-ai făcut? R. Sigur că da. R și dincolo?